Pe 19 februarie, România sărbătorește 145 de ani de la nașterea unuia dintre marii săi creatori, Constantin Brâncuș. La TVR Craiova dedicăm programele noastre de vineri părintelui sculpturii moderne. De la ora 15 ne întâlnim cu Sărutul, capodopera tinereții lui Brâncuș și prima sculptură modernă din lume, precum și cu alte 6 sculpturi ale sale, toate expuse la Muzeul de Artă din Craiova. După care mergem la Târgu Jiu, acolo unde Brâncuș s-a întors în anii 30 pentru a crea Calea Eroilor, formată din Masa Tăcerii, Alea Scaunelor, Poarta Sărutului și Coloana Fără Sfârșit. La ora 16 transmitem în direct de la Târgu Jiu evenimentul Omagiu lui Brâncuș. Maia Morgenstern și Sergiu Cioiu îl cinstesc prin cuvinte, muzică și imagini pe românul care a adus o revoluție în sculptură. La ora 18.30 vă invităm la un concert de muzică românească susținut în Parcul Coloanei Fără Sfârșit din Târgu Jiu de Alexandru Tomescu, la o vioară Stradivarius. La 21.30 aflăm Drumul spre nemurire al lui Brâncuș, iar de la ora 22.30 Teatrul Dramatic Elvira Godeanu din Târgu Jiu va prezenta spectacolul Sărutul. Vineri, 19 februarie, TVR Craiova aduce un omagiu lui Brâncuș.